Salutare, oameni buni, și bine v-am găsit la, cum să zic eu, episodul cu Maxim. Da, sună destul de bine. Maxim Finit, dar de fapt nu e Maxim Finit aici. Zăt! Ce filmează Maxim? Ce filmează? Ce-a filmat? Nu ce filmează. Oh my god, ceala asta mă enervează. La culmea. La propriu. Oh my god, înainte să încep episodul trebuia să mă duc undeva. Basta-se. O să aduc aia cu engine, da, să faci un pic. Am revenit, scuzați de pauză. Da. Sau și eu am găsit la un nou... Dar n-am avut ce face. Trebuia să dau pauză. Băi, hai să zic. Joculeț pe canal. Nu e neapărat un joculeț cât e un tech demo mai mult, dar am vrut să vi-l arăt neapărat pentru că arată absolut incredibil. Și o să vedeți pe ce vorbesc. Nu e mai mult decât un tur al unui apartament, dar e făcut în Unreal Engine 4 și uitați-vă puțin cum arată. E fotorealistic, zici că e adevărat, zici că chiar ești aici, uitați-vă puțin la reflexiile astea. Absolut incredibil, am vrut să vi-l arăt neapărat pentru că eu am rămas impresionat. Nu știu să cred cât de real arată. Imaginați-vă puțin când vor face jocuri cu o grafică așa. Acum, da, cred că o să fie destul de dificil să fac un joc complet. Asta e doar un apartament și din câte să-ți ia destul de mult timpul să o facă să arate atât de real. Dar eu totuși cred că ăsta e viitorul. Totuși cred că o să facă jocurile așa pe viitor. Nu fie să cred. Uitați-vă puțin. E gratuit, puteți să încercați și voi să vedeți dacă vă rulează pe calculatoare. Merge destul de bine, că într-un apartament e o zonă micuță, deși arată atât de bine, e o zonă mică, și merge cu 60 de frame-uri, chiar mai mult, dar trebuie să ne înregistrez la 60. Avem și o baie. Doamne, nu fie să cred. Cât de real poate să arate. Fiecare umbră la locul ei, fiecare reflexie unde trebuie. Singura chestie pe care mă cam scoate din iluzie, adică dacă mă uit așa, zici că e real. Dacă mă uit așa, deja îmi dau seama că nu e real, pentru că oglinda nu reflectă mai nimic. Că totuși n-au reușit să facă totul perfect. Dar e impresionant. Impresionant. Și cam asta e. Pur și simplu te plimbi prin apartamentul ăsta și te uiți la grafică. V-am zis, un tech demo. Dar să vedeți cam cum e grafica. Și la ce puteți să vă așteptați în viitor la Unreal Engine 4. E uimitor. Aveți un link în descriere, puteți să-l încercați și voi pe calculatoarele voastre și să vedeți singuri cât de fain e. De exemplu, dacă mergem din direcția asta, ne facem așa într-o parte și ne uităm așa la camera asta. Dacă puneți un stop pe video, de exemplu, acum și vă uitați în 1080p, puteți zice că e o cameră adevărată, că chiar e pe bune. Sau uite, de exemplu, merg la scaunul ăsta și mă uit așa. Poți să zici că e pe bune. Nu-ți dai seama, sau camera asta, nu-ți dai seama că e un joc, de fapt. Și am mai văzut render-uri sau chestii de genul ăsta făcute în program și durează o grămadă până faci un render de ăsta. Dar asta e real time. Adică impresionant ce a reușit pe ăsta să facă cu Unreal Engine 4. Oricum, aveți un link în descriere dacă vreți să o încercați și voi, să vedeți cam cum e. Și cam atât. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Și sper eu că o să avem jocuri așa, cu grafică așa, pe viitor. Ne auzim data viitoare. Pa, pa! Da. Grafica chiar e bună. Chiar zis că ești în realitate. Hai să vedem și altceva. .
eu am găsit la un nou joculeț pe canal, asta se numește String Theory și un joculeț ăsta s-a făcut în câteva zile, dar e un joculeț gratuit și un concept unic, așa că am zis că merită să vi-l arăt și vouă. Obiectivul jocului ăsta e să unești obiecte între ele și să le faci un fel de șnur așa între obiecte. Ceva de genul ăsta, am unit asta cu asta și vedeți cum s-a făcut un șnur între obiecte. Le unim și pe celelalte. Și obiectele din spate, alea mari, vezi că nu au nicio culoare. Asta înseamnă că nu poți să le unești încă. Deci să le unești pe cele mici mai întâi și după aia se activează și cele mai mari. Și trebuie să faci un șnur de asta cât mai mare de obiecte. Vezi că deja s-au activat și alelalte. Așa, hai să vedem dacă reușim să le prindem pe toate. Holy shit, ia uitați-vă la asta. Deci poți să le tragi așa după aia. Și să faci ce vrei tu cu ele, dar ideea e să unești cât mai multe. Asta dacă reușim să le luăm pe toate. Și joculețul ăsta e gratuit, aveți un link în descriere dacă vreți să-l încercați și voi. Așa, cred că le-am unit pe toate. Și acum, pur și simplu trebuie să intri prin poarta asta. Și parcă ai trecut la următorul nivel. Vezi deja obiectele astea mari, nu le poți atinge încă. Trebuie să le unești pe cele mici mai întâi. Așa, hai să le unim aici. Ei, și pe ce începi și să faci un șnur așa, ele încep să unească singure la un moment dat. Și trebuie să văd cam cât de mari sunt astea care se unesc acum. Holy shit! Dar e o idee unică, n-am mai văzut așa ceva până acum, niciun joc. Și poți să faci ce vrei cu ele după aia, poți să le ridici pe toate. Oh, stai că... Și dacă apeși pe click, ultimul obiect poți să-l arunci. Dar n-are niciun sens momentan. Doar că vrem să le unim pe toate, nu vrem să le aruncăm. Așa. Și de ce celelalte nu s-au activat încă? Cred că asta e maximul de obiecte pe care putem să-l luăm. Așa. Și acum să intrăm pe ușa asta dacă reușim. Și avem următorul nivel. Acum, ideea e să atingem cele 4 ținte. Și putem să facem asta prin două metode. De exemplu, luăm un obiect de ăsta și mai este că printr-un click puteți să-l aruncați. Și putem să tragem așa. Sau, metoda care îmi place mie cea mai mult, pur și simplu unim toate obiectele și pe aia mergem și atingem țintele. Cel mai simplu. Așa, hai să facem un șnur mare. Hai, și de ce să ne chinuim noi când putem pur și simplu să atingem obiectele așa? Așa, și am terminat și nivelul ăsta. Continuăm la următorul. Este un pic mai complicat. Dar hai să încercăm. Prindem și pe ăsta așa. Și o să vă mai arăt joculețe de astea mici. Unele gratuite, unele cu bani, dar în principal ăsta de acum e gratuit. Așa, și cu chestia asta mare pe care am făcut acum, să vedem dacă reușim să atingem țintele. Așa, și mai avem încă două. Așa, și acum putem să trecem. Și vezi, începe să fie din ce în ce mai greu. Asta e conceptul, un concept unic, un joculeț unic și vă recomand și voi să-l încercați. Dacă v-a plăcut și vreți să vă mai prezint joculețe de astea micuțe și unele gratuite, unele cu bani, vedem noi. Dar oricum, nu uitați să lăsați un like și ne auzim data viitoare. Pa, pa! Da, interesant joc. Chiar foarte interesant. Max pescuiește. Da, mie mi-a plăcut. Sau și eu am găsit la un nou joculeț pe canal. Asta e tot un joculeț de la făcut în câteva zile și e gratuit, așa că puteți să-l încercați și voi. Hai să pe play și să vedem despre ce e vorba. E ceva simplu de tot, dar mi-a plăcut conceptul. Practic ce trebuie să faci un scor cât mai mare și să nu te atingi de niciun obiect. Vezi că obiectele astea încearcă să te atingă. Dacă te-ai atins o singură dată, ai pierdut. Și după cum vedeți, deja m-a atins ceva și am pierdut scorul. Hai să-mi try again și să mai încercăm o dată. Dar
Dacă vă veți lua și voi joculețul ăsta având în vedere că e gratis, recomand să postați scorul vostru în comentarii. Vezi că aveți un scor acolo. Momentan am 900 și un high score e 25.000. Deci am murit din nou. Cum au făcut oamenii ăștia 25.000, nu știu. Pentru că e destul de greu. Nu prea vezi, adică nu poți să vezi în spate. Practic, ce trebuie să faci este să te rotești continuu. Și deja început să vină și din spate. Deci am mai atins altul. Să mai încercăm o dată. E unul din jocurile alea în care vrei să mai încerci încă o dată și încă o dată și să vezi cam cât de departe poți să ajungi. Totuși, e foarte dificil, după cum vedeți, să schimbați mișcarea. Dar că grafica arată bine. Am crezut că e în Unreal Engine 4, dacă nu mă înșel. Hai să vedem ce scor pot eu să fac aici. Și au început să apară și altfel de chestii. Alea nu știu ce fac. Holy shit, alea zboară deasupra. Da, și cum vedeți, începe să fie din ce în ce mai greu. Habar n-am cum încă nu am murit. Dar e un joculeț fain. Sincer, mie chiar îmi place. Și game over. Nu mai știu ce scor am făcut eu acolo. Hai să văd dacă mi-l arată măcar. Dacă nu, puteți să vă uitați pe video înapoi. Dar nu mi-l arată să văd ce scor am făcut. 11. Da, am făcut vreo 12.000. 12.000. Sau, nu mai știu. În fine. 11. Click dreapta, am impresia că poți să explodezi toate astea dacă cumva sunt prea multe și nu te descurci. Poți să explodezi toate obiectele. Hai să mai încercăm o dată. Așa, au apărut din nou astea. Să văd că nu o să apară multe, apăsăm click dreapta și să vedem ce se întâmplă. Tot mă reușește una să mă atingă la spate și nu-mi dau seama când vine. Cred că ideea în jocul ăsta este să te rotești constant și să schimbi mișcarea, să nu te învârți în aceeași direcție tot timpul. De exemplu, acum fac ne mișcăm în partea cealaltă și trebuie să timpul în spate. Și acum am pus click dreapta. Ce fain. Și poți să faci chestia asta de 3 ori. Am folosit-o odată, mai avem de 2 ori. De exemplu, acum. Dacă sunt prea multe și știi că nu faci față și nu poți să te descurci, apeși pe bombă. Și am murit din nou. Asta e joculețul, ceva micuț. V-am zis că ocazional vă voi mai arăta joculețele astea micuțe și gratuite. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și ne auzim data viitoare. Pa, pa! Da. Max Infinite face cele mai tari jocuri. Max încolțit de inamici. Deci cele mai tari jocuri. Cam sunt pe episodul cu Max Infinite, să zic așa. Ne vedem în episodul următor în care o să arăt pe altcineva. Bye. Bye. Stai, nu trebuie să închei așa. Vreau să închei, dar eu nu închei așa mereu. Adică nu închei așa. Trebuie să dau fața. Unde e fața lui Max Infinite? Max Infinite. Q Z sau în fine. Da, n-am scris bine. Stai puțin, te vin după pauză. Gata. Stai. Așa, bun. Aici. Cam atât a fost episodul de astăzi. Ne vedem episodul. Bye, bye. Și ce? Max Infinite. Bye, bye.